Aș vrea să vă vorbesc astăzi despre vaccinuri și vaccinare, pentru că este un subiect larg dezbătut și foarte la modă. Vaccinarea a redus semnificativ povara bolilor infecțioase și poate doar apa curată, considerată drept un drept uman fundamental, a avut un impact mai mare asupra sănătății și societății în general. Vaccinarea a redus a adus beneficii în controlul bolilor, deci are beneficii medicale, unele boli au fost eradicate, cum este variola, altora li s-a redus semnificativ morbiditatea și mortalitatea prin vaccinare, cum ar fi poliomelita, rubeola, rujeola sau parotitida. Pe lângă beneficiile medicale, vaccinarea are beneficii sociale uriașe, pentru că crește speranța de viață a populației în general și a crescut-o enorm în ultima 100 de ani, permite călătoriile în condiții de siguranță, asigură o poziție a femeii în societate și a permis emanciparea femeilor în ultima 100 de ani prin reducerea drastică a mortalității infantile, promovează creșterea economică și întărește echitatea. Paradoxal, deși are atât de multe beneficii, mișcarea antivaccinistă a fost prezentă încă de la începuturi și a avut un lobby extrem de puternic. De ce e greu de spus? Pentru că în atenția publicului larg a fost adusă întotdeauna problema siguranței vaccinurilor și a efectelor secundare, mult mai puțin decât problema eficacității. Eficacității vaccinale nu îi se face, cred eu, de 100 de ani în lume o publicitate suficientă. Oamenii au uitat ce înseamnă difteria, ce înseamnă rujeola, ce înseamnă poliomelita, ce mortalitate și ce sechele determină. Pe de altă parte, siguranța, reacția la vaccinuri este larg dezbătută de toată lumea și cumva între eficacitate și siguranță, inclusiv poziția statelor și a guvernelor în ultima 100 de ani a fost mereu între obligativitate și larghețe legată de vaccinare. Există în Statele Unite un The Vaccination Act, care a ridicat problema vaccinării obligatorii ca soluție de siguranță publică, care a creat o uriașă dispută socială pentru că mișcarea antivaccinistă era prezentă și atunci. Și-au dus la ceea ce se numește Marșul de la Leicester, care e prima și cea mai cunoscută mișcare antivaccin din lume. Practic, ideea conspirațiilor legate de vaccin nu e nouă. Ea e alimentată de informații medicale parțiale, trunchiate, mai mult sau mai puțin argumentate, desprinse din context și adesea răstălmăcite. Și de atunci, în legătură cu vaccinurile, tot felul de manifestări neurologice, autismul, moartea subită a noului născut sau sindromul de Gulf War Syndrome, au fost legate mai mult sau mai puțin de vaccinare. Încă o dată, nu vreau să spun că nu există efecte secundare ale vaccinării, dar ele sunt controlabile, sunt adesea minime și sunt mult mai puțin semnificative din punct de vedere cantitativ decât uriașul progres pe care vaccinarea îl aduce. Și vă reamintesc că există un lung șir de obiecte utile pe care le folosim astăzi zilnic și împotriva cărora părți din populație și din societate s-au pronunțat că pot dăuna sănătății trupești și mentale. Vă reamintesc furculițele, oglinzile, umbrelele, telegraful, bicicleta, cinematograful și automobilele. Se adaugă la asta astăzi masca medicală și vaccinurile și mai ales vaccinurile legate pe bază de ARN mesager, deși vaccinul în general pare sursă de suferință. Deci astăzi când vaccinul există, aș zice că scepticismul crește, există dezbateri legate de faptul că a fost produs prea repede, prea devreme, sub presiune politică,
Există un întreg boom informațional pe striți care creează confuzie, unele derapaje fantasmagorice ca chipurile sau controlul, iar bulele informaționale, cele pro-vaccin și cele anti-vaccin, din păcate, nu se întâlnesc. Sigur, soluția ar trebui să fie o informație științifică de calitate care să ajungă în cea mai mare măsură la toată populația și să influențeze și evidențieze beneficiile vaccinurilor versus siguranță sau problemele legate de efectele secundare ale acestora.